La o bază a Royal Air Force din Scoția, echipa se pregătește pentru o urgență. Un avion care traversează oceanul este în pericol. Colonelul Drummond este chemat să preia comanda. El sosește cu un comportament serios și concentrat. Un ofițer îl instruiește. Pilotul și copilotul sunt prezumați morți, iar unul dintre pasageri apare pe lista de supraveghere a teroriștilor din Germania. Colonelul Drummond se îndreaptă spre centrul de control, unde echipa stabilește contactul cu avionul și îi ordonă să aterizeze. Un alt ofițer supraveghează îndeaproape apropierea avionului. Aterizarea este dură, dar avionul aterizează cu succes. Drummond solicită o inspecție mai atentă și încearcă să comunice cu echipajul pentru a înțelege situația de la bord. Dintr-o dată, se aude mișcare lângă una dintre uși. O parașută cade și un băiat tânăr iese la suprafață. 2 camioane RAF se grăbesc să îl recupereze. Este clar acum. Acesta este un incident terorist grav. Drummond observă o persoană nouă în carlingă. Îl contactează prin radio, avertizându-le că orice mișcare va duce la împușcare. Omului îi se ordonă să rămână așezat și să ridice mâinile. Străinul insistă că nu este terorist și cere o șansă să explice. Mai târziu, un translator este trimis să vorbească cu băiatul, Elias. Un medic îl examinează, dar Elias este prea șocat pentru a răspunde. Povestea revine la ziua precedentă. Într-o cameră de hotel, mama lui Elias, Nadia, se pregătește pentru zborul lor. Ea vorbește cu medicul ei din New York despre o boală misterioasă cu care se confruntă. Mai târziu, Elias o sună pentru a-i spune că a înregistrat deja bagajele lor. În acea seară, Naja se întâlnește cu el la aeroport. Ei trec de securitate și așteaptă îmbarcarea. Naja se duce la toaletă unde își prepară medicamentele, bea ceva și își face injecția. Înapoi în sala de așteptare, Elias discută cu un bărbat pe nume Faed, care îl întreabă unde este mama lui. Curând, Naja se întoarce și cei doi urcă în avion. O însoțitoare de bord oferă cafea piloților înainte de a se îndrepta spre zona echipajului. Ea îi cere unui coleg pe nume Eightball să se ocupe de un pasager dificil de la clasa 1. Avionul pleacă din Germania, îndreptându-se spre Statele Unite. Mai târziu, Naja se întoarce de la baie, scrie în carnețelul ei și găsește o fotografie cu ea și soțul ei. Ea își amintește de un moment în care mașina lor s-a stricat într-o zonă izolată. Soțul ei a plecat să caute ajutor, în timp ce ea a rămas în urmă cu copilul lor. În cele din urmă, ea a rătăcit într-o pădure și a găsit o casă abandonată. Înăuntru, a urmat o urmă de sânge până la subsol, unde a fost atacată de un vampir. A reușit să se închidă înăuntru, a găsit trupul neînsăflețit al soțului ei și a fost mușcată de vampir chiar înainte de răsăritul soarelui care l-a distrus. Aplauze. Înapoi în avion, ceva începe să se desfășoare în față. Eightball încearcă să calmeze un pasager, dar situația degenerează. Un șerif intervine. Eightball scoate un cuțit și îl ucide pe al doilea șerif. Un pasager îl dezactivează pe primul. Eightball o trimite apoi pe Curtis să-l localizeze și să-l ucidă pe al treilea șerif. Curtis se întoarce cu arma ei, iar Eightball îl ucide pe ultimul șerif în fața unui alt terorist, Carl, care pare vizibil deranjat. Între timp, Naja simte că ceva nu este în regulă. Eightball dezvăluie o armă și îi obligă pe pasageri să rămână pe scaune. Echipa sa îi adună pe toți în spate. Berg, un alt hijacher, se îndreaptă spre cabina piloților, discută cu copilotul, Bastion, și aruncă trupul pilotului afară. El anunță că deține controlul asupra avionului și ordonă pasagerilor să rămână nemișcați, cu mâinile pe scaune. Între timp, piratul Yuri modifică înregistratorul de zbor și îl informează pe Berg. Copilotul redirecționează avionul. Alias, îngrijorat pentru mama sa, studiază aspectul avionului pentru a o ajuta să evite lumina soarelui. Curtis o escortează pe Faed în față, în timp ce Carl încearcă să-l calmeze pe Eightball. Între timp, Elias își părăsește locul. Naja îl urmează, dar Eightball o împușcă în fața lui Elias. El îl prinde pe băiat în timp ce Carl îl avertizează să stea liniștit. Berg și Curtis discută despre haos. Berg îl miustră pe Eightball pentru că a acționat fără ordine și se folosește de împușcarea lui Naja pentru a intimida pe pasageri să se supună. Cu toate acestea, Naja își recapătă cunoștința în zona de încărcare. Auzind câinii lătrând, ea urcă printr-o trapă. Între timp,
Berg îi obligă pe Faed și pe alte 2 persoane să înregistreze un videoclip fals cu teroriști. Naja se ascunde sub o mașină în timp ce Curtis și Yuri sosesc pentru a aduna unelte de fabricat bombe. În timp ce Yuri lucrează, Naja se hrănește cu un câine. Zgomotul îl atrage pe Yuri, care o descoperă doar pentru ca Naja să-l ucidă. Între timp, Faraday se întoarce să stea cu Elias. Naja, acum complet transformată, încearcă să se automedicheze, dar îl aude pe Berg vorbind despre o numărătoare inversă. Ea bea sângele lui Yuri pentru a-și recăpăta forțele și se îndreaptă spre cabină. Pirații aerului îi păcălesc pe pasageri, amenințând că vor elibera gaz dacă cineva opune rezistență. Ei găsesc cadavrul lui Yuri lângă câinele mort, plantat de Naja pentru a-i induce în eroare. La scurt timp după aceea, Naja îl găsește pe Elias în spate. Pasagerii intră în panică, crezând că ea este amenințarea. Împreună, Naja și Elias se grăbesc să ajungă în cabina piloților, stupefiați să constate că piloții au dispărut. Ea pledează pentru oricine care poate pilota avionul. Un bărbat face un pas în față și Naja îl duce la comenzi. Faed rămâne în urmă pentru a informa pe ceilalți despre adevăratul plan al piraților aerului. În cabina piloților, Naja încuie ușa. Pirații se pregătesc să se parașuteze purtând costume de scafandru. Berg comunică cu cineva care îi va recupera din ocean. Naja începe să se schimbe din nou, speriindu-le pe Elias. Noul pilot spune că avionul este încă pe pilot automat. Naja îi urmărește pe deturnatori prin intermediul fluxului de securitate și îi spune să nu facă nicio schimbare până nu sar. Dar 8-Ball descoperă că ea este încă în viață. Se întoarce cu Berg și cere să afle locația ei. Un pasager îi dezvăluie că se află în cabină. Curând, pirații aerului bat în ușă. Naja îi ordonă pilotului să redirecționeze avionul spre SUA, chiar dacă acum este mai aproape de Europa. Îngrozit, el este de acord. Realizând schimbarea cursului, Berg devine furios. El ucide un pasager și amenință că va continua dacă ușile nu se deschid. 8-Ball aduce o fetiță în față. Berg o ridică pentru ca Naja să o poată vedea și începe numărătoarea inversă pentru a o împușca. Înainte să termine, Naja izbucnește din carlingă și îl mușcă de gât pe Berg. Izbucnește haosul. Pilotul încuie ușa în urma ei, ținându-le pe Elias în siguranță. Naja îl ucide pe Berg și îi urmărește pe ceilalți pirați ai aerului, dar Berg începe să se transforme într-un vampir. Naja simte că se transformă și se întoarce pentru a-l termina cu un cuțit. 8-Ball este martor și se pare că are un plan sinistru chiar atunci. Naja se întoarce în carlingă și îi spune lui Elias să rămână înăuntru. Ea se închide în baie, observând că continuă să se schimbe. Între timp, 8-Ball caută în geanta lui Naja, găsește caietul ei și îl citește. El le spune celorlalți răpitori că ea este vampir. Carl este sceptic, crezând că 8-Ball și-a pierdut mințile. În baia avionului, Naja își face o injecție. În timp ce o face, amintiri din trecut îi revin din nou în minte. Își amintește cât de greu a fost să încerce să aibă grijă de copilul ei, Elias, și în același timp să aibă nevoie de sânge pentru a supraviețui ca vampir. Într-o noapte, Elias plânge fără oprire. Frustrată, Naja șuieră la el, dar își scoate repede colții pentru a se asigura că nu își rănește copilul. Mai târziu, ea vizitează locul unde a fost transformată pentru prima dată în vampir. Acolo, îl întâlnește pe tatăl vampirului care a infectat-o. El îi spune că fiul său nu și-a putut controla setea de sânge și nici el nu poate. El crede că vampirii aduc doar durere, așa că o împușcă pe Naja. Înapoi în avion, unul dintre pirați, 8-Ball, începe să confecționeze un țăruș de lemn. Pirații se ceartă cu privire la următorii pași. Carl îi spune lui Bastion că cea mai bună șansă a lor este să preia din nou controlul cabinei de pilotaj. Elias părăsește carlinga, deci pilotul îl imploră să rămână. El își găsește mama în baie și o ajută. Când pirații aerului se întorc, pilotul se închide rapid din nou în carlingă. Naja se apropie de 8-Ball, dar el este pregătit. El o luminează cu o lumină UV, arzându-i pielea, iar ea se prăbușește din nou. Apoi le spune rapid celorlalți să piloteze avionul fără el în timp ce el o studiază pe Naja. El umple o seringă cu sângele ei și se pregătește să se injecteze. Chiar în acel moment, Elias apare, îndreptând o armă spre el. 8-Ball încearcă să apuce arma,
dar aceasta se descarcă și sparge un geam. Cabina pierde presiune și panica se răspândește. Bastion spune că mai au doar 10 minute de oxigen, așa că avionul trebuie să coboare. Naja îl ajută pe Elias să poarte o mască de oxigen, apucă arma și trage în opt, care scapă. Între timp, pilotul leșină în carlingă, incapabil să ajungă la mască în timp ce ține ușa închisă. Între timp, pirații aerului profită de această ocazie pentru a intra. Naja îl dă pe Elias lui Faed și îi spune să-l țină în siguranță. Brusc, avionul scade în altitudine. Naja aleargă după 8-Ball și îl găsește în interiorul unei mașini antiglonți. Ea trage în el, dar nu are niciun efect. Ignorând-o, 8-Ball se injectează cu sângele ei de vampir. El începe să se transforme în vampir. Naja știe că trebuie să-l oprească înainte să devină prea puternic. Ea găsește alcool și chibrituri, toarnă alcoolul în mașină și îl aprinde. În timp ce îl privește cum arde, își amintește că vampirul mai în vârstă i-a spus că specia lor nu trebuie lăsată să se răspândească. 8-Ball râde de ea și îi spune că nu poate controla monstrul din interior. Naja îi sparge fața. Între timp, pirații aerului observă fumul. Naja stinge repede focul și se întoarce în cabină. Imediat ce reintră, pirații aerului trag în ea. Pasagerii intră în panică și fug înainte. Faed îl cară pe Elias. Între timp, pirații aerului îl găsesc pe 8-Ball, acum complet transformat și înspăimântător. Îi urmărește și în cele din urmă ajunge la ei. Îl mușcă pe Cortis și îi atacă pe ceilalți, transformându-i și pe ei. Naja încuie cala de marfă în spatele ei. Elias strigă că pasagerii vor să-i facă rău. Faed spune că nu o vor face, dar cineva o împușcă. Ea se apără și încearcă să fugă. Elias o imploră să nu-i facă rău lui Faed în timp ce ea se îndreaptă spre el. Apoi Naja aude vampirii încercând să scape din zona de încărcare. Ea se grăbește să-i oprească și îl închide pe 8-Ball în spatele unei uși. Faed încearcă să ajute, dar este mușcat. Un alt bărbat îl împușcă pe 8-Ball. Pentru a opri răspândirea infecției, Naja îi taie mâna lui Faed. Curtis, acum un vampir complet, urcă înapoi în avion. Naja se luptă atât cu el, cât și cu 8-Ball, salvând o stewardsă. După aceea, ea se întoarce la pasageri. Faed le spune că Naja este de partea lor. Se îndreaptă cu toții spre cabina piloților. Faed îi spune lui Naja că avionul este aproape fără combustibil și că trebuie să găsească cel mai apropiat aeroport. Elas și Faed o conving să se ascundă într-un spațiu întunecat de sub carlingă. Bastion rămâne cu ei. Pilotul contactează în cele din urmă o bază aeriană britanică și le spune că avionul a fost deturnat, dar că pirații sunt acum închiși în cală. La scurt timp, Elias caută medicamentul lui Naja, în timp ce pasagerii aud vampirii mârâind. Un bărbat rănit decide să fie mușcat. Crezând că asta îl va salva, el se duce și îl eliberează pe 8-Ball. Cu toate acestea, 8-Ball îl ucide imediat și îi atacă pe ceilalți pasageri. Naja și Faed își dau seama că lucrurile se înrăutățesc. Oamenii aleargă spre carlingă încercând să pătrundă înăuntru. Bastion ține ușa închisă. Naja înțelege că nu pot ateriza avionul sau vampirii vor scăpa. Faed sugerează să aterizeze și să arunce avionul în aer de la distanță. Se duc la rezervorul de combustibil pentru a pregăti explozibilii, dar își dau seama că nu există un cronometru. Naja spune că va rămâne în urmă și va distruge avionul după ce pleacă toată lumea. Ea îi spune lui Elias că cineva trebuie să o facă, dar Elias nu vrea ca ea să moară. Așa că aleargă în cală cu o lampă UV pentru a se proteja. El caută cronometrul pe care îl aveau pirații aerului. Vampirii îl urmăresc, dar el îi evită. El găsește cronometrul și fuge înapoi, dar ei îl atacă și el scapă lumina UV. Din cabina piloților, Naja își vede fiul în pericol. Ea verifică cu Bastion, care îi spune că avionul este pe pilot automat și că baza aeriană îl poate ateriza. Ea îi cere apoi lui Faed să promită că va avea grijă de Elias. Știind că nu se va mai întoarce, ea îl mușcă pe Bastion și se lasă pradă naturii sale de vampir. În același timp, 8-Ball îl atacă pe Elias. Naja apare și se luptă cu el. În timpul luptei, el o mușcă. Elias gândește repede și deschide ușa cargoului. Naja folosește ușa deschisă pentru a-l împinge pe 8-Ball afară. Faed vede că Elias este încă cu Naja.
Când 8-Ball încearcă să se întoarcă înăuntru, Faed înclină avionul. Lumina soarelui pătrunde înăuntru și îl arde pe 8-Ball până moare. Elias îi dă lui Naja puțin din sângele său și ea se trezește. Aproape își pierde controlul și încearcă să mai bea, dar se oprește, îl îndepărtează și se întoarce în cală. Mai târziu, la baza RAF, Elias îi cere unui translator să o ajute pe Faed, dar aceasta refuză. Elias îi explică că trebuie să o salveze pe Faed înainte de apusul soarelui sau vampirii vor ataca. Soldații îi dau lui Elias un sedativ. Colonelul Drummond, comandantul, decide să aștepte în timp ce vampirii se hrănesc cu cadavre. Faed îi imploră pe soldați să înțeleagă, dar aceștia nu îl cred. În cele din urmă, îl împușcă și îl târăsc afară din avion. Soldații intră înăuntru, neștiind de pericol. Între timp, Elias este într-o ambulanță. Folosește în secret sedativul pe paramedic, își ia ursulețul de pluș și evadează. Apoi fuge înapoi la avion. Înăuntru, soldații sunt atacați de vampiri. Faed îl vede pe Elias în apropiere, dar nu-i poate atrage atenția. Neștiind că Faed este afară, Elias intră înăuntru și o vede pe mama lui hrănindu-se cu un soldat. El îi strigă numele. Realizând că ea nu mai este mama pe care a cunoscut-o, Elias face o alegere grea. Aruncă în aer avionul. Drummond și echipa sa privesc șocați. Faed îl găsește apoi pe Elias lângă epavă și se îmbrățișează strâns, fiind în sfârșit singurii supraviețuitori ai oribilului zbor. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, lasă un like și abonează-te. Mulțumesc pentru vizionare!